la primul episod din Minecraft. E a doua oară când filmez și cred că nu ar fost simplu merge. Nu culcăm. Facem așa. Am un bow foarte fain. Flame. Bow. Op. Mai dau. Yeah, bitches. Op. Hai să ducem la loc. Cum m-a lagat acum. Pop. Întoarcem. Ăsta nu o să fie mare lucru episodul ăsta. N-am ce face. Opa, aici. Cred că doar simplu merge. Nu știu. Și face ceva cu asta, nu aș ține doar așa de model. Uite, așa. De pus baricada chiar. Hop. Uite așa. Trebuie să facem un etaj subsolul. Poc. Alo, lopata, am eu lopata, uite aici, hop, este hou. Am lopa. Hop. Aici. Hop, aici. Atâta de mare să fie. Până podea să fie. Hop. Facem subsolul. Se pare că ne trebuie asta. O parte doar din subsol. Bă, ce pana. Wow! Am găsit o mină fix sub casa noastră. Dar prima dată să terminăm asta. Opa. Da, să nu uite asta. Da. Nu uite aici. Pune aici o torță. Punem așa. Băi, da. Aici, pune aici. Hop. Asta sunt mai puțin. Poate aici. Ai. Hop. Ai. Cred că o să lăsăm așa din dirt. Hop. Hai. Dar cam sec, dar n-avem ce face. Bă, încă unul ăsta. Încă un rând. Și punem aici un dirt. Putem cu capul din el. Aș spune așa și pune numai. Dar am atâta. Am atâta. Și... hai da. Și bine că am fost acasă să uitați. Cu eficiență.
5. Așa. Spun aici așa. Să ne uităm. Pac. Spun podium. Hai. Hop. Ce putea da? Aici cred că nu e chiar podeaua. Hop, aici nu dau. Aici cam pe aproape. Punem torța. Că aici o să fie camera cu gesturi. Spunem și... Să facem mai fain. Încă din stau. Optica. Dirt. O să-mi ajungă să fac. Că sigur asta mi ajungă. Bun. Cred că se poate, doare. Wow! Cred că trebuie să sparg toată asta. 1, 2. Și nu așa. Poc. Aia. Camera cu gesturi. Ce că să dau clear că am multe prostii în inventar. 2. Mă dau lumina. Dublu. Aici. Toporul. Wow. Suntem copacul ăsta. Să fac mai mult de asta. Lemn. Unde poți sparge? Spargem tot. Chiar tot. Hop. Tu ai murit. Asta? Da. Punem unde e sapling-ul? Bă, am luat sapling-ul. Unde dracu e sapling-ul? Nu-l văd. Bine, lasă. Wow. Deci merem de lemn
destul, o să facem câteva chesturi. Cred că mă dă foarte încet. Aia. 8 chesturi, adică încă 1, încă 1. Să spargem aici. O să cred că umplăm noi poftim și încheiem și noi episodul ăsta. I-am fost Raul. Și cam atât pentru episodul ăsta. I-am fost Raul. Am făcut 10 minute și câteva secunde și nu mai știu câte. 41. I-am fost Raul. Mulțumesc pentru like-uri, măcar să facem acolo 2 abonați sau ceva de genul. Și cam atât pentru episodul ăsta. I-am fost Raul. Pa, pa!